Vrei să știi ce culori sunt la modă în 2025 în design interior? Hai să-ți arăt top 5 nuanțe pe care designerii le folosesc anul acesta pentru interioare fresh și elegante. Prima pe listă este verde salvie sau dusty olive green, o nuanță naturală care aduce liniște și armonie în living-uri sau dormitoare. A doua este bej cald și tope, noul neutru sofisticat, perfect ca fundal pentru aproape orice stil, de la modern la clasic. A treia culoare în trend este teracota și tonurile pământii. Ele dau căldură, textură și un aer prietenos, mai ales în spații deschise. Pe locul 4 avem verde intens și oxblood, culori pline de caracter care transformă instant o cameră într-un spațiu elegant și puternic. Și în final, dar nu mai puțin important, cinnamon slate și nuanțele mauve. Sunt catifelate, rafinate și perfecte pentru colțuri intime și cozy. Combinate cu atenție, aceste culori definesc atmosfera anului 2025. Natură, confort și eleganță. Tu ce nuanță ai alege pentru casa ta? Iar dacă îți dorești un proiect personalizat de design interior, scrie-mi un mesaj.